Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou vlog. De data aceasta, de aici, de pe leagăn, de acăsucă, după cum bine vedeți. Am niște informații bombă pentru voi să vă dau astăzi despre ce se va întâmpla în emisiune în următoarea perioadă, despre poate noi posibile cupluri din Casa Iubirii, dar și despre eliminările ce vor urma. Așa că, după cum bine știți, apăsați pe butonul de subscribe și hai să trecem la discuțiile noastre, pentru că sunt destul de interesante și destul de picante. După cum bine știm și cred că ați aflat și voi, Robi și Julia vor merge la un date de zi. Se pare că nu am greșit absolut deloc când am spus în urmă cu câteva zile pe vlog că cei doi au fost văzuți în Arad de către cineva și că au fost la un date de zi. A fost încă o informație corectă pe care am spus-o și mă felicit singur pentru lucrul acesta, dacă nu o face nimeni, dar știu că mă felicitați și voi. Totuși, dacă e să-mi dau o părere despre acest date, cred că Robi s-a dus la acest date doar ca să mai schimbe puțin atmosfera, pentru că în ultima vreme l-am văzut foarte plictisit în casă, mai mult obosit, să zic așa, mai ales de toate subiectele ce s-au întâmplat între Rebecca și Anthony, acestea dându-i dureri de cap, și mai vrea să iasă și el în alt context și să mai facă și materiale, bineînțeles că nu stă acolo degeaba și stafful nu-i oferă imunitate degeaba și salariul nu și-l ia degeaba, așa că trebuie să facă materiale, bineînțeles, și trebuie să mai pună și pe Julia noastră cumva în valoare și să ne arate ei stafful și emisiunea cât de frumos se comportă aceasta și ce fată bună este ea, probabil, în afara contextului, în afara casei. Dar relație sau cuplu sau poate o cunoaștere între ei doi nu văd absolut deloc. Dacă ar fi fost să fie, ar fi fost mai de la începutul emisiunii, cum știm bine că sunt amândoi de la bun început, nu după 7 luni. Acum poate, cine știe, se gândesc cei doi să lupte pentru trofeu. Mai știm noi că nu se gândesc la lucrul acesta. Tot ce este posibil de la o persoană ca Robi sau mai ales de la Julia, mă pot aștepta la orice. Mai departe, aflăm că începând de săptămâna viitoare, Patrick va intra într-un fel de cunoaștere cu Teodora, iar aceasta va accepta. Se pare că cei doi se vor apropia, mai ales că Teodora, știm bine că a intrat în casă, avându-l pe Patrick singurul băiat care i-a atras atenția, deci convenindu-i și ei această apropiere. Aceasta, în afara faptului că s-a mai jucat cu gagea puțin și a mai făcut niște glume, este clar că atenția ei a fost îndreptată doar către Patrick. Alexandra noastră se pare că va intra puțin în criză, aceasta simțind că îl scapă pe Patrick printre degete și va încerca să bage bățul prin gard în momentul în care cei doi vor conversa. Dar Patrick al nostru îi va da cu flit, nu o va mai băga în seamă, va rupe interacțiunile cu ea și va începe materialele cu Teodora. Se pare că Alexandra noastră va rămâne cu buza umflată, iar ceilalți concurenți vor râde toți de ea, aceasta luându-și țeapă pentru a doua oară, alegându-l pe Patrick în locul lui Gagea. Am văzut cum a fost prima dată și chiar și a doua oară acum și tot nu a rămas absolut deloc cu el. Până la urma urmei, nici măcar Gagea nu va mai dori absolut nimic de la aceasta și aceasta va rămâne pe din afară. În perioada de după vacanță, pentru că am avut gale fără eliminare înainte, vor veni și gale cu eliminare cu siguranță, iar următoarea rundă de eliminări îi va avea protagoniști, cred, pe Gagea sau pe Alexandra sau chiar pe amândoi, unul după celălalt. Dacă stau să mă întreb care dintre ei doi va fi eliminat mai repede, cred că Alexandra, pentru că stafful se pare că o să cam epuizeze materialele sau subiectul Alexandra Patrick și pentru că acesta va intra într-o cunoaștere cu Teodora și vor începe să discute mai avansat puțin, subiectul Alexandra Patrick nu va mai prezenta niciun interes, așa că probabil stafful se va gândi să o elimine pe ea înaintea lui Gagea, pentru că acesta se pare că de bine de rău mai caută subiecte acolo în casă cu fetele, însă părerea concurenților despre Alexandra o știm cu toții și cred că niciunul nu va îndrăzni să se apropie de ea spre o cunoaștere sau și să facă materiale cu ea în continuare.
După cum bine știm cu toții că după altercațiile și certurile dintre Alexandra și Gagea, aceasta ar fi vrut ca el să fie eliminat înaintea ei. Dar după ce Patrick a amăgit-o și a ispitit-o și acum nu o mai vrea, aceasta este mult mai predispusă la eliminare decât Gagea. Și cred că este posibil ca în următoarea gală cu eliminare aceasta să țină capul de afiș cu eliminare scris pe fruntea ei și probabil ea va fi cea care va pleca din emisiune, pentru că dintre concurenții care pot eu spune că ar fi predispuși, adică Bogdan, Gagea și Alexandra, pe ea o văd cea mai predispusă la eliminare, dar vom vedea ce va fi, acestea sunt doar presupuneri, dar pot spune că au și un procentaj de credibilitate. Așadar, dragilor, cam acestea au fost informațiile noi. Hai să mă ridic și eu un picuț de aici. Poate vă arăt o floare, vă arăt una alta. Mașinuță nu mai am, până când nu este gata mâine. O să fac și un vlog cu ceea ce am făcut la ea. Sper că v-au plăcut informațiile noi pe care vi le-am dat. Mai am și altele, dar probabil o să pregătesc un alt vlog. Este foarte bine pe aici, pe acasă, foarte cald, atât timp cât stai la umbră. Momentan sunt singur, nu este nimeni acasă, dar mâine o să vină înapoi și maica mea, vine și prietena mea. Și frate meu și viitoarea lui soție vor fi și ei acasă. Vă arăt puțin împrejurimile pe aici, ce s-a mai ales de florile acestea, pentru că știu că mă urmăresc și foarte multe fete și foarte multe doamne și probabil vouă vă plac și vă cam las după. Dragilor, acesta a fost vlogul. Vă rog frumos, dacă ați ajuns până aici, să apăsați pe butonașul de like, pentru că pe mine mă ajută foarte mult. Să apăsați și pe subscribe, pentru că contează să fim cât mai mulți și să-mi spuneți părerea voastră despre cele două posibilități de cuplu, dacă între Robi și Giulia poate fi ceva sau dacă credeți că va fi ceva real între Teodora și Patrick și totodată să-mi spuneți și părerea voastră despre aceste informații și dacă mai doriți să aflați și altele, bineînțeles, pentru că, după cum am spus, mai am. Lăsați părerea voastră acolo, vă las cu floricelele de aici, nu știu, poate vreți să vă arăt și grădina, poate vă arăt într-un alt vlog, vă prezint ce are mama pe aici pe acasă, că tare mult îndrăgește munca asta de grădină, de flori și de toate astea. Mama e o casnică desăvârșită, atât pot să vă spun. Vă pup din suflet, nu uitați de like și noi ne revedem data viitoare la un nou vlog. Pupici!